Vă salut după Uber Boat pe 31 decembrie 2025, da? Ce vreau să spun? M-am apucat de YouTube, am făcut un canal de YouTube și ăsta e pentru canalul secundar. Ce vreau să vă zic? Deci acum vedeți multe videoclipuri cum să te apuci de YouTube, ce să faci, ce să dă da. Eu o să fac ceva mai diferit și o să fac în felul următor. O să vă zic prin ce proces trec eu, cum îmi cresc canalul, ce merge, ce nu merge, din punct de vedere al unui începător. Puteți să învățați cu mine. De exemplu, ce am observat până acum. YouTube-ul, într-adevăr, promovează creatorii mici. De exemplu, la mine am 4000 de impresii și click-through rate e 1,52%. Deci trebuie să îmbunătățesc thumbnail-ul și trebuie să îmbunătățesc și titlul, da? Când am titluri mai bune, thumbnail mai bun, stau mai mult la ele, e undeva la 4,5%. Cu cât primesc mai multe like-uri, cu atât YouTube-ul recomandă la mai multe persoane și algoritmul ăsta e foarte bun pentru că, de exemplu, mai multe impresii, el recomandă și la mai multe persoane. Deja el știe, dacă lumea nu se uită, nu îți recomandă la mai multe persoane. Deci nu mai trebuie să uite să ai un content de calitate, da? O să fac un video needitat, un video simplu, durează până să găsiți vocea de YouTube și toate chestiile astea, deci nu te complica. Mai am de mers cu Uber o oră și ceva, destul de mult. Dar vedem ce-o fi. Vă pup, pa!